Hello! Bine ați venit la un nou vlog cu Ursache! Astăzi vreau să văd cu bujiile care-i treaba. Pornește foarte greu mașina, câteodată nu pornește deloc. Și pe urmă avem aici în spate. Vreau să scot pompa, să mă uit în rezervor, să pun chestia asta. Hai să o punem din coace. Așa. Avem un Walbro de 255 de litri pe oră. Vreau să pun pompa asta pe urmă, să văd ce mai fac pe la mașinuță. Așa chestii care să pot să o pornesc fără probleme la orice oră, să o mișc, să o scot din garaj, să o bag în garaj, chestii de genul ăsta. Să scot bujiile, 3 le-am scos, au fost negre și ude. Să le scot și pe primele 3. Hai mă, fără. Neagă bujia. Am scos din spate de la pompa de benzină, din rezervor. Am scos firele că vreau să îi fac și un test de compresie. Să vedem ce și cum. Imediat aștept să vină Alexuț și dăm un test să vedem ce zice motorul. Bun! Bă, ești nebun! Cum compresia? Frate! Cât are? 170, peste 175. Și bine? Păi, nu bine, e foarte bine la cilindru 1. Să vedem la restul. Ce se pune cu cilindru? Da. Bun, cilindru 2! Bă, din câte am văzut, să-mi fac picioarele. Tot acolo. E mai bine. E aproape de 200 în pana mea. Cilindru 3! Și mai sunt încă 3. Și pe urmă încă 3. Multe ori. Da. Bro, du-te de tu la Dau eu? automat, te rog. Da, da. Dau? Da. Hop! O sări de 200. Da. Da. Compression. Hop! Peste 175 are. 176, 177, cred că ceva de genul. Da, acum 5-ul. Ce dau cu ceasul? Îl te scap din mână. Da. Ce fain ar fi. Da. Dă-i! Nu! Ce mă fraierit. Mă jur, dă-i! Hop! Aproape 200. Nu, nu. Să golesc și să-l pun la 6. 6-le ultimul. Dă-i!
160. 160. Ia mai dă-i o dată, te rog. Da, da. Hop. 174. Deci cum e? E ok. Pana mea. Deci de dript, nu, inferioară. Hai să punem firele înapoi, pe aici. Și să-i dăm ok. Să vedem, pornește? Nu pornește. Și astea sunt de tătă praștea aici, firele astea. Puii mei. Joacă, nu știu ce treabă. Să vedem. Da. Hai să vedem. Acum trebuie să-i dau să se umple iară filtrul de benzină. Ia dă-i ok. Dau contact. Da! Îi dau? Dă-i! Hop! Da. Aha. Se aude un pic mai bine, dă-i. Pornește. Să sperăm. Cred că un pic trebuie accelerată. Pune-i fume și putere. Putere, power! Dă un pic cu misfire, s-ar putea și injectoarele să fie înfundate un pic. Oprește-o. A 10 ore. Apasă pe ăla în jos. Că iară pleacă. Dacă apăs, iară pornește. Nu, lasă-l în jos, așa. L-ai dat în sus, știi? Tam, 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 ne punem să dăm jos să vedem ce o fi aici. În rezervor. Momentul adevărului. Exact. Vine momentul adevărului. Firul ăsta era tăiat în puii mei, nu știu pe unde duce. Pe aici, pe undeva, dar nu știu ce face, știi? Aici iară la dânsul. Ăsta. Am trei firișoare, nu știu ce fac. Și acum să scoatem pe ăsta. Și să îs curios cum vine prins porcăria asta. Focus manual. Da. După ani de zile. După ani de zile de stat și de neglijență maximă. Mamă, ce presiune are. Bagă pomponul. Fântâna. Dar de ce? Nu mai presiune. Nu mai e presiune. Da. Mamă, dar ce s-a umplut de benzină aici. Acum e fain să pun contactul. Așa-i? Să facă PUM! Tu-ți dai seama artificii pe aici. Da. Happy New Year 2025. Exact. Cam. Ce ușor se dă jos. Așa iasă. Mă jur. Vai, ferească-mă Dumnezeu. Ce e aici, frate? Prin răsăcire? Nu știu. Ce e aici? Un șurubel. 2
2 șurubei. 3 șurubei. 3 șurubeles. Să iau prelungitorul. Ăsta mere mai greu un pic. Mamă, mă ustură ochii de la benzina asta de 1 miliard de ani. Cu rugină tare. Adică multă rugină. Ioi. Foarte multă. Nu multă, foarte multă. Extrem de multă. Toată de pe planetă, pana mea. Nu vezi ce copte și aici, bro. Eu. Fac picioarele. Lasă. Ăsta-i plutitorul, frate. Eu, fierul ăsta a fost rupt. Da. De-aia nu indica plutitorul. Vezi? Fierul ăsta trebuie să-l costoresc înapoi. Că vine aici așa costorit. Da. Aici așa vine. A, s-a deschipit ăla, nu? Da, s-a rupt în puii mei, că nu a fost costorit cum trebuie, nu a fost pregătită cum trebuie. Pana mea. De-aia nu mere plutitorul pe la mașină. Nu indică în bord, știi? Hai să vedem. Reușim să scoatem tâmpenia. Normal că reușim. Cum, auzi? Stai, brother! Eu. O, filtrul nu e chiar așa mizerabil în pana mea. Care idee? Ideea supremă. Cred că te pătălete. Ce vezi? Cred că te pătălete. Vorbesc ca un copciluț de grădiniță. Că sunt felicit. Și asta e mai mică, pompa. Da. Așa e alaltă. Adică mai mică în dimensiune, în puii mei, știi? De 2 fire și fie antenă, bro. Aici ai iar umbla la firul ăsta. E umblat. Eu scot pompa. Da. Pompa asta merge și pe 1.6. Da. Serios? Asta e pompă de 1.8, stai liniștit că nu schimbat-o nimeni. Da. Da, 100%, mă. 100%. Stai să-i scot filtrul. Vai ferească, mă, Dumnezeu. Gata. Serios. Ștefan, cât e? Îți dai seama că are 37 de ani? De 7 are. Da, Are majoratul, nu? clar. La anii ăștia e bătrână mașina. Puii mei. Nu, 37, mă, are mai... din 87, puii mei. Da. Bă, nici astea nu ce trebuie aici. Pana mea joacă. Stai să vedem, sunt identice? Băi, știi la? E aceeași? Bă, da, bă. Băi, ești Dilo? Dilo, ești Dilo? Ce intră direct, nu? Da. Da, numai că eu... Ce surut? Nu, ori ieși pinii afară, în pana mea. Eu și pe aici au fost dat fie antenă cu silicon, frate. Unde? Uite, Eu. la garnitură, pana mea. Uite. Cum puii mei să fie atâta de inconștient, să nu... Ah, frate, mi-e rău. Mi-e rău, mă jur că mi-e rău. Și aici ar trebui să aibă un opritor teoretic. Și uite-te la asta ce rupt ai, firul de masă. E de aia, câteodată mere, câteodată nu mere, în pana mea. Ce ai mufă? Da. Și asta e ce trebuie. Și știi ce fac? Ne jucăm un pic cu cositorul și cu alea aici și o dăm jos. O desfac de aici sau de aici. Nu, de aici. O desfac ca să pot să scot. Și atunci văd exact care e șmecheria. Știi cum zic? Bam!
Și... Da. E la fel, bro. De ce? USA? Serios? Da, e identică ca mărime. Și ca marcă? Ca marcă niciodată. E Bosch asta. Ba, nu-i Bosch. E G-Tech, puii mei. Dar ca dimensiune, asta e un pic mai mare și mai țapănă și mai greuță. Deci așa vine, nu? Eu bă, zici că e fier de călcat. E aici, perfect. Hai că mă brâd și nu mă mai... Și acum punem plusurile. Uite-l aici. Nu mai tremura, mă. E de la cameră. Nu, e de la cafea, mă. Fă pistolul ăsta. E de la... Și s-a făcut lipeala. Da. Cu o gagică de 25 de ani. Exact. Ui, hai să verificăm. Fii atent. Nivelul de tensiune. Da, fii atent cu foc. Ia, stai. Îi băgăm mufa. Stai să vedem. Invers, așa bine. Îi băgăm mufa. Știi? Punem contactul. Și? Și nimic. Serios? Chiar nimic? Înseamnă că aici mai e o problemă. Da. Da. Să nu vezi și aici, frate. Hai să vedem ce avem noi aici. Cât e de... Haide, pui mei, ce împibată e de benzină, bro. Ce? Serios? Ia, stai să focalizez. Uite, Focus. uite așa au fost pus. Puii mei. Adică e bine, nu? Da. Nu au auzit de cositor în puii mei. Wireless ăla. Da, wireless, în pana mea. Eu. Wi-Fi. Firele de 1 kilometru. A fost mangealuc făcut acolo. Așa-i? Mangealuc. Mi-e rău. S-a prins? Ba da. Ăla-i. Ăla-i, bro. Plusul. Stai minusul, stai să îi dau o probă așa. Ciubele, Da, bro. zici că plantezi bomba, na. Știu. Eu CSGO? Da, da. E la loc. Să o punem la loc și vine așa. Bine pusă. Avem astea 3, că unul s-a pierdut. S-a pierdut? Da. Nu știu de ce. Cred că ori uita să-l pună la loc în pana mea. A fost prea mare și nu. Îți dai seama. Să nu ne scui pe benzină pe aici. Asta este plusul. Asta este minusul. Masa, adică. Ăla lăsăm deocamdată așa, să strâng ăsta. Hai, ce să iei. Mamă, ce Bă, sau de ceva. Ce? La motor. Aici e clapetă? S-a activat clapeta aia. Să nu se fi spart vreun furtun ceva. Bă, sună mai bine. Așa-i? Pare ok. Ăsta s-a schimbat mult. Și nu mai dă fum, bro! Da, bă, chiar. Nu mai dă fum! Nu mai scoate fum. Nu mai, nu. Ba, scoate un pic, ba...
dar nu mai e fumul ăla negru, mă. Dar stă la relativ bine, eu. Hai să-i dăm o cheie să vedem, mai pornește. Asta e a doua zi după ce am schimbat pompa. O, da! Nu mai dă nici fum negru. E perfect! Iața! Hai să vedem o pornire la minus 10 grade, cum se comportă. Iu. Brrr. Frig! Frig, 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 frig! Opa! Pompa lucră fain! Da! Splendid! O luat-o